După ce am vizitat temple hinduse și budiste în Colombo, am avut prima experiență culinară în bucătăria sri-lankeză și ne-am echivalat permisul de conducere ca să putem conduce aici. Am fost pregătiți să pornim către Uluwatuna, un orășel de pe coasta sudică a Sri Lankai. Uluwatuna se află la o distanță de aproximativ 2 ore de Colombo pe autostradă și 3 ore pe drumul național. Uluwatuna este destul de populară în rândul turiștilor datorită plajelor din împrejurimi, a țestoaselor care pot fi observate pe plaja Turtle Beach, a apusurilor minunate pe care le puteți vedea aici, cât și pentru snorkeling. Noi am petrecut la Uluwatuna doar 2 zile, motivul fiind că nu am vrut să schimbăm cazarea chiar în ziua de Revelion, însă am recomandat să petreceți 3 zile măcar aici. Ca metodă de transport am folosit mașina, am rezervat cursa prin aplicația PickMe, acel Uber local și am plătit 6500 de rupii, 28 de euro, aproximativ 140 de lei. De asemenea, am achitat și taxa de autostradă, 300 de rupii, 1,30 euro sau 6,50 lei. Se poate ajunge aici și cu trenul, nu este un tren direct, iar prețul ar fi undeva în jur de 900 de rupii de persoană, adică 4 euro sau 19 lei. Altă variantă ar fi cu autobuzele locale, un cost aproximativ de 1500 de rupii de persoană, 6,50 euro sau 32 de lei. O călătorie plină de adrenalină, de altfel, din câte am înțeles de la alți călători, de asemenea și din observațiile noastre în trafic. Am observat cât de agresiv conduc șoferii acestor autobuze, dar este o variantă de luat în considerare dacă doriți să economisiți banii la transport și nu aveți bagaje multe. Noi suntem Andreea și George și momentan vă salutăm din Sri Lanka. Cineva a dat foc la frunze afară. Da? Deci trebuie să fim atenți, să ținem geamul închis. Deci avem camera. Suntem direct la acoperiș. Nu mai izolat. Nu mai. Baie destul de generoasă. La acest hotel am plătit 6500 de rupii pe noapte, 23 de euro, mai exact 138 de lei. Prețul a inclus și micul dejun. Salutare! Mergem la plajă. Da, mergem la Dalawela Beach. Dalawela. Să ne dăm cu leagănul din palmier și să vedem apusul. Este foarte frumos. Gazda noastră spune că plaja chiar din fața noastră e mai frumoasă. O să vedem că trecem către ea și de acolo mergem pe jos către Dalawela. Ar trebui să fie aproximativ un sfert de oră. Hotelului se află plaja Dalawela, dar momentan am observat pescuitul clasic tipic sri-lankezilor, pe care de regulă în Hikkaduwa l-am văzut în vlogurile altor persoane, însă am găsit și aici, acolo, și vrem să ne apropiem puțin de ei, să filmăm mai îndeaproape. Au o tehnică foarte interesantă de a pescui.
Uite cum l-a prins. Uite cum l-a prins acolo. Acum l-a Stilt fishing sau pescuitul pe picioroange este o tehnică apărută în urmă cu 70 de ani la sfârșitul celui de-al doilea război mondial dintr-o necesitate. Deoarece hrana era destul de greu de procurat și locurile de pescuit erau foarte aglomerate, pescarii au început să folosească epavele navelor scufundate pentru a pescui, iar mai târziu au început să-și poziționeze picioroangele acelea din lemn între coral și pietrele din apă. De 3 generații încoace, acești pescari își etalează tehnicile de echilibristică dis de dimineață și seara la apus pentru a prinde herring și macrou în apele mici de coastă între Unuatuna și Weligama. Deși planul inițial a fost să explorăm Dalauela Beach, am decis să rămânem totuși în Mihiripena, unde am fost surprinși de un apus absolut minunat. Cerul a fost senin, iar culorile incredibile. Ne-am simțit din nou copii pe leagănul agățat de palmier, bucurându-ne în continuare de acest spectacol al naturii. Spre seară, în drumul nostru către restaurantul unde urma să avem cina, l-am întâlnit pe Cianuca, șoferul nostru de tuk-tuk. Acesta ne-a povestit că își dorește foarte mult să găsească un loc de muncă în România. Dacă aveți un loc de muncă sau dacă puteți să-l ajutați cumva, lăsați-ne detalii în comentarii. Am luat cina la un restaurant local unde am avut ocazia să încercăm 3 diferite feluri de curry și am mâncat pentru prima dată roti cu legume și cașcaval. Au fost delicioase toate. Ne-am trezit cu imaginea unui păun care se plimba aici în spate pe șinele de tren. Și prin copacii aceștia aici, o familie întreagă de maimuțe a început să fugă pe partea cealaltă. E un fir, nu cred că e de curent, e un spor. De curent? De curent. Și au fugit toți pe partea cealaltă. N-am apucat să filmăm, din păcate. Am filmat eu puțin. Da. Și prin curtea asta mai sunt și alte viețuitoare. Sunt o grămadă de veverițe. Veverița de palmier se numește. Sunt foarte micuțe și au o coadă nu atât de stufoasă ca veverițele noastre, dar sunt tare simpatice. Aceasta e plaja Mihiripena, unde am fost ieri. Aseară, din păcate, n-am observat mormanul acesta de cauciucuri. Pe plajă, într-adevăr, am observat câteva sticle de plastic și se pare că poluarea prinde amploare și aici și încep să ruineze plajele, ceea ce mă întristează destul de mult. Cauciucurile astea presupun că vor fi arse. Am tot văzut că, scuzați, lumea aprinde foc în curte, nu știu exact ce... Gunoi. Da, gunoi. Acum, pe de o parte pot să înțeleg, probabil nu au încă un sistem de colectare al gunoiului. Presupun, nu... N-am făcut încă research în privința asta, dar e destul de trist dacă nu au grijă de ceea ce au. Se vede că satul în sine, că este un sat, a prins așa, turismul a prins amploare și devine puțin haotic și cad în aceeași capcană ca alte țări din Asia de Sud-Est, cum în Indonezia, Thailanda, în unele zone din Filipine. În Filipine totuși au conștientizat deja un pic, înșergau plasticul, e banal de tot, nu-ți dă nimeni pungi de plastic, nici paie de plastic, toată lumea îți dă. Făceau niște paie din nucă de cocos și era foarte ok așa. Din frunzele de la nuca de cocos? Da, dar mai erau și acelea care le-am cumpărat eu acolo la Coconut Lookout. Cred că erau din bambus. Din bambus, da, uite, din bambus, ai dreptate. Da, e foarte frumos.
Iată, ne ajungi pe plajă, e destul de dificil accesul. La un moment dat, printre două clădiri, eu în drum. Aproape vis-a-vis de unde stăm noi e un bar și pe acolo am reușit să ieșim oarecum. Era o poartă deschisă. De obicei, majoritatea hotelurilor sau vilelor au scris no beach access, fără acces pe plajă. Deci depinde de cum vă e norocul, dacă vă vede cineva sau nu, dar plaja e superbă. Păcat că au construit destul de aproape de apă, însă asta este. Asta e capitalismul, se spune. Între timp, m-am ales și cu o nucă de cocos, că pentru asta am venit aici, în Sri Lanka. Prea mai am. Apreciez că paiele sunt de hârtie, nu sunt de plastic. Plaja totuși pare destul de întreținută, deci e plină de hoteluri, practic fiecare hotel are bucățica lui de plajă, neoficial, dar e destul de întreținută. Cred că o să facem și noi o baie acum. Ți-ai făcut un prieten? Un prieten, a? E fetiță? Da. Ai primit de mâncare? Da, am primit de mâncare. Ce avem aici? Orez cu legume. Orez cu legume. Avem o salată mixtă. O salată mixtă. O salată mixtă. Avem un curry de creveți și avem un curry cu calamari. Ce bine! Din câte am observat, sunt foarte mulți turiști ruși ucraineni și am văzut și aseară pe alea principală, aici prin Atuna, erau foarte multe meniuri în rusă. Hello, we have Russian salad. Yes, we have, ma'am, we have Russian salad, we have Ukrainian salad, and we have any kind of salad you would like. Într-un final am găsit și acel palmier cu frânghie, cel mai instagramabil palmier probabil din lume. Oricând ai o căutare pe Google, cu siguranță această imagine pentru Sri Lanka îți va apărea. Am văzut și această domnișoară care încerca din răsputeri să se urce și să se dea pe acea frânghie, însă se pare că nu a reușit. Priviți în față cum se stă la coadă la cel mai faimos punct de reper al plajelor de aici din Atuna, cel mai faimos punct instagramabil e coadă, se stă și pe o parte și pe alta, trebuie să aveți cunoștințe temeinice de Photoshop ca să puteți să eliminați personajele și să aveți the perfect frame. Gata, s-a terminat și apusul de ziua de azi. Plaja e aproape goală. S-a terminat și coada de la Instagram versus reality, de la leagănul acela despre care v-am tot povestit.
pe care noi am ales să locolim de data aceasta a fost una pusă așa cu bușel și ne-am gândit că mai bine îl petrecem împreună decât să stăm la coadă cu alți 30 de oameni, așteptându-ne rândul să ne dăm cu o frânghie. Deci aici la Unuatuna, Talauela, e nebunie noaptea pe stradă. Traficul e puțin mai mare decât ne-am fi așteptat noi și trebuie să ai grijă. Da, suntem încă la cazare, trebuie să mergem să scoatem bani pentru că booking-urile se fac cu plata direct la hotel, nu se ține nimeni banii, adică ce cazări am rezervat până acum, se plătește cash aici. Singurul loc unde am plătit cu cardul a fost în Colombo. A trebuit să luăm un tuk-tuk, avem un băiat cu care am tot vorbit aici, ne așteaptă jos, 1000 de rupii dus întors până la bancomat, scoatem bani să plătim, după care va trebui să terminăm bagajul, să-l închidem și să mergem la Mirisa. Am ajuns și la ATM. La fiecare tranzacție e un comision de 400 de rupii, nu? Da. Deci, 400? Da. 450 aici. 450, deci în jur de 2 euro. Am închiriat 2 tuk-tucuri. Călătoria către Mirisa am făcut-o cu 2 tuk-tucuri, deoarece nu ne-au încăput bagajele într-unul. Prețul a fost de 3500 de rupii, 15 euro sau 74 de lei. Distanța este de 30 de kilometri și călătoria durează cam 40 de minute. În următorul episod. Petrecem Revelionul la Mirisa, vizităm Parrot Rock, insula din fața Mirisei, ne trezim de vreme să prindem răsăritul pe Coconut Tree Hill și, bineînțeles, alte experiențe culinare. Dacă doriți să ne urmăriți aventurile în continuare, nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube. Așteptăm sugestiile și părerile voastre în secțiunea de comentarii și nu uitați like, subscribe și share.